asta, nu slăbi, nu cumva să slăbești. Era crevetița. Nu altceva. Vezi că-ți ură papucul? Ce faci, mă? Filme porno? Nu, cu tine n-am nicio treabă, numai cu cățelul. Au, au, Păi dacă nu-i dai papucul, băi! îi dai papucii. Și atunci te lasă. Da, o vreme. După aia, vrea cărniță.